Recent, pe site-ul Agenției Naționale pentru Pescuit și Acvacultură a fost publicat un proiect de hotărâre de guvern care propunea modificarea cuantumului taxelor percepute pentru emiterea permiselor de pescuit. Proiectul a fost criticat de reprezentanții Agenției Generale a Vânătorilor și Pescarilor Sportivi printr-o scrisoare adresată Ministerului Agriculturii și Dezvoltării Rurale. Am constatat și noi că în luna februarie pe site-ul AMPA a apărut un proiect de hotărâre de guvern prin care se propune modificarea hotărârii de guvern 1016 din 2008 privind cuantumul taxelor de pescuit și a licențelor de pescuit. În aceste situații, noi am luat legătura cu Asociația Generală și împreună cu specialiști din cadrul Asociației Generale s-a redactat un material care a fost trimis către Ministerul Agriculturii și Dezvoltării Rurale, prin care se atrage atenția că este ilegal o astfel de hotărâre de guvern. Pentru că, potrivit articolul 139 alineatul 1 din Constituția României, impozitele, taxele și orice alte venituri la bugetul de stat se stabilesc numai prin lege, nu prin hotărâre de guvern. Dacă această hotărâre de guvern s-ar aplica, taxele ar crește de 50 de ori. Cu toate acestea, în proiectul de hotărâre de guvern este apărut stabilit și pentru taxa integrală, pentru cei care vor să practice pescuitul recreativ, este de 150 de lei, propunere pentru pensionari 100 de lei, pentru elevi studenți tot 100 de lei. Singurii care beneficiază de gratuitate sunt cei care au handicap mediu sau grav și veteranii de război. Noi apreciem că acest demers de a mări nu se justifică nici din punct de vedere economic, nici nu se, pentru că taxele cresc de 50 de ori, nici din punct de vedere al, să zicem că actualizăm cu rata inflației, dar nu a crescut rata inflației așa de mult, și ca atare s-a făcut un material documentat care a fost trimis, mai ales, mai este încă o problemă aici, aceste taxe trebuiau discutate și cu reprezentanții asociațiilor de pescari. Nu s-a discutat cu asociație, nu s-a discutat nici în Consiliul Consultativ Pescăresc la nivel de țară, prin care să justifice de ce este necesară această mărire. Problema este și mai delicată pentru că în această lună expiră autorizațiile eliberate pentru pescuit recreativ sportiv. La această dată au expirat, în această lună expiră autorizațiile de pescuire creativ sportiv la foarte multe asociații și practic în acest moment resursa acvatică vie e lăsată de izbeliște. Deci nimeni nu face nimic. Trebuia la această dată AMPA să aibă clar o procedură de atribuire. Noi am cerut să obținem prin concesiune zonele și ne-am oferit să le păzim cu oameni calificați, dar nu s-a, practic nu au făcut nimic cei de la AMPA, lucrurile au rămas așa. Inginerul Marius Grosu consideră că această propunere venită din partea guvernului are ca scop atragerea unor resurse mai mari la bugetul statului. Pe de altă parte, se apropie perioada de prohibiție cuprinsă între 10 aprilie și 8 iunie, când nu se va mai putea pescui, interval în care directorul AVPS Roman speră să găsească și o soluție satisfăcătoare pentru toți în ceea ce privește aceste taxe.